Bună ziua, balanțele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii august 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Vom începe ca întotdeauna cu provocarea și cărțile care să ne poată ghida cum să treceți cu bine peste această provocare și apoi vom trece la surpriză cu celelalte set de cărți. Începem să vedem provocarea lunii august pentru balanțele mele frumoase. Vom lăsa cărțile sau cartea să iasă singură. Hai să vedem care este provocarea pentru balanțe. Ok. Rege de cupe, foarte interesant. Provocarea este pe plan emoțional. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre ești provocat să te maturizezi din punct de vedere emoțional. Poate până acum ai fost foarte generos. Poate ai fost dedicat celorlalți și mai puțin ție, da? Regele de cupe, la fel ca și regina de cupe, înseamnă iubire necondiționată, înseamnă dăruiesc tot cea mai bun în mine celuilalt, dar de foarte multe ori eu rămân dezechilibrat pentru că dau tot cea mai bun către celălalt și mai puțin către mine. Iubirea necondiționată, care este reprezentată de regele și regina de cupe, este o iubire, hai să spunem așa, nevoiașă, îmi vine să spun. De-aia ni se cere maturitate emoțională când apar acești doi regi, da? Acest rege sau regina de cupe. Pentru că ei sunt dependenți, hai să spun, atașați emoțional, ca să nu zicem dependență emoțională, că sună mai urât, atașament emoțional foarte mare față de lucrul sau persoana pe care o iubim. Da. Și aici este vorba despre ești provocat pe plan emoțional să-ți oferi ție iubire necondiționată înainte de a oferi celorlalți. Nu mai fi generos în exterior și mai puțin cu tine, da? Hai să vedem. În funcție de ce iese, poate găsim și o altă variantă, da? 8 de monede, regina de bâte, 2 de bâte, foarte interesant, și justiția. Mai am deja o variantă aici, așadar rămâneți, nu plecați încă, îndrăgostiți, wow. Ok. Dacă vorbim la nivel personal, că provocarea este pentru tine, domne, fii matur emoțional, muncește cu tine aici. Se spune muncește cu tine, îndrăznește să te arăți tu, să te pui tu în lumină, să-ți dai ție, da? Fă toate eforturile pentru tine, să-ți fie ție bine, învață să fii egoist, învață să ajungi să preiei anumite lucruri de la opusul tău complementar, care este berbecul. Eu nu o să mă satur niciodată să spun că toate zodiile sunt așezate pe o axă și nu sunt așezate pe degeaba pe axa aia. Berbecul are de învățat de la balanță, balanța are de învățat de la berbec și aici este vorba despre asta. Fă toate eforturile să în fiecare zi să introduci în viața ta, pentru binele tău emoțional, pentru maturizarea ta emoțională, să aduci în viața ta în fiecare zi câte un pic din egoismul și energia curajului curajului de a se arăta a berbecului. Da? Este vorba aici de a face cumva, nu știu, o evaluare corectă a vieții tale emoționale. Mie vine să spun că ești provocat să faci o introspecție, îmi vine să spun, a trecutului tău, pentru că acești doi de bâte se uită întotdeauna în trecut. Dar acel trecut trebuie evaluat într-un mod corect. Toată dăruirea ta față de ceilalți este pentru că tu ai fost întotdeauna un altruist, un corect, pentru că întotdeauna ai crezut că așa trebuie făcut sau cu adevărat ai făcut întotdeauna lucrurile perfect echilibrate? Pentru că altfel nu ți s-ar cere să fii matur emoțional.
Evaluarea, introspecția este despre tine. Uite-te și vezi dacă întotdeauna sau dacă tu ai convingerea că tot ceea ce tu ai dăruit din tot sufletul tău a fost 100% altruist, fără niciun fel de motiv să primești altceva în schimb. Necondiționat vorbim, da? Eu simt aici că pentru unii dintre voi este vorba despre asta. Tu trebuie neapărat să reușești să ajungi să îți oferi ție. Da, pentru că la tine problema este de oferit foarte mult celorlalți, mai ales când ai o conexiune cu cineva, mai ales când tu crezi că e corect să fie așa, mai ales când tu ai acest sentiment de corectitudine și de echitabilitate față de tot ceea ce te înconjoară și persoanele și lucrurile. Nu-ți dai seama probabil că în mâinile altora tu de fapt ajungi să fii vulnerabil, pentru că în numele corectitudinii și a echitabilității, balanța dă tot ce are mai bun în ea. Și nu este despre asta, e vorba să nu uiți de tine. Nu uita că și tu ești o persoană care merită. Și nu știu dacă întotdeauna ai primit în aceeași măsură pe cât ai dat. Da? E moment de introspecție și de a da vălul jos de pe ochi. Dom'le, de ce mă comport în felul ăsta? Mă comport pentru că sunt cu adevărat altruist sau mă comport pentru că aștept, fără să spun, aștept, bineînțeles, echitabilitate din partea celuilalt. Pentru că atunci nu e, balanța nu e echilibrată. Un al doilea aspect pe care îl văd aici, o a doua poveste, să spunem așa, este despre a face, ești provocat să fii îndrăzneț și să faci această invitație pe care poate o ai de foarte mult timp în mintea ta, să inviți pe cineva, nu știu, la o cafea. Aici avem o femeie și un bărbat, poate unii dintre voi ați pus ochii pe cineva, dar sunteți încă în energia asta a timidității, ca și cum au în curaj să mă duc să-i spun. Să mă duc să o invit, pentru că e prea mult aici. Da, e o femeie, dacă tu ești bărbat, femeia asta, sau mă rog, nu contează, persoana asta este nu multă pentru că e mare de corp, mă refer, ci este mult prea mult decât alte persoane la care ai aspirat tu vreodată. Da? Deci aici e vorba despre mă depășește. Persoana asta este cu mult mai mult decât mi-aș fi dorit și parcă sunt super ca o gumă așa, nu pot, nu îndrăznesc, sunt timid. Și aici toate cărțile îți spun, hei, stai puțin, păi nu așa, nu te duc cu energia de genul ăsta, dacă îți place persoana asta, pentru că aici e posibil să existe o atracție, o conexiune, nu știu, da, de ce nu să te fi îndrăgostit deja de persoana asta în mintea ta ideală, da? Dar bineînțeles cum persoana asta este foarte, nu neapărat inaccesibilă, ci de neatins, să zicem, nu reușești parcă tu, e moment să începi să faci niște eforturi. Da? Străduiește-te cât poți de bine și nu pleca să faci o invitație până când nu ai un plan bine cunoscut. Planul 1, planul 2, planul A, planul B. În cazul în care te refuză, cu toate că nu cred că există un refuz aici, în cazul în care te refuză prin absurd, tu să ai și un plan B aici. Da? Întotdeauna cu sinceritate, îmi vine să spun. Adică, orice intenție de-a ta, în planul A, în planul B, de a cuceri această persoană, în ciuda timidității tale,
tu fii tu însuți. Lasă-te văzut așa cum ești. Nu vorbim să începi să devii vulnerabil sau, vai Doamne, să încep din prima, nu mai pot, m-am îndrăgostit de tine. Nu, pentru că asta, femeia asta sau bărbatul ăsta nu are importanță. Nu va intra într-o relație cu cineva slab, ca să ne înțelegem. Are nevoie de un bărbat, dacă vrei, destul, la fel de puternic ca și ea. De un cuceritor. Tu, dacă vrei să cucerești această persoană, nu poți să cucerești cu așa, vai ce drăguță ești, vai ce ochi frumoși ai, asta nici nu se uită la tine, asta trebuie să intri. De-aia spun că aici e vorba despre fă planuri. Fă planuri, planul A, planul B, nu funcționează primul, funcționează al doilea. Dar întotdeauna să fii cumva autentic. Trebuie să-ți găsești curajul, caută informații, nu știu, vezi cum faci ca să-ți faci temele de acasă, îmi vine să zic. Da. E posibil aici să vorbim despre, de ce nu, să iasă în favoarea ta această cucerire, dacă îți faci temele de acasă, da? Despre asta vorbim. Nu te du așa, cum am zis, cu blândețe, nu, aici ai nevoie de foc, trebuie să-i dai foc persoanei este, nu fizic, dragii mei, da? Trebuie să fii un cuceritor. Nu se lasă ușor cucerită această persoană, trebuie să înveți să o cucerești în felul în care ea are nevoie. Fiind o persoană de foc, are nevoie de cineva cu curaj, dar la fel de bine cineva sincer, care să își recunoască, nu știu, e ca și când te duci la ea și spui, uite, te plac atât de tare, dar mă simt super timid că nu știu cum să intru, să te invit la o cafea, dar îmi place foarte tare, nu știu. Wow, domne, că femeia aia are nevoie să-i pui... Da? Mai înțeles? Ok, hai să trecem la surpriză. Dragii mei, îmi pare rău, dar bine, mie nu-mi pare rău că mie îmi place să vorbesc așa, mie îmi place să fac etalurile de genul ăsta. Dacă nu vă place, nu vă mai uitați pe acest canal, pentru că doar așa veți vedea etalările, da? Hai să vedem. Surpriza lunii august pentru voi. 2 cărți la surpriză. 9 de bâte și as de monede. Surpriza poate avea legătură cu o întârziere sau cu un obstacol pe parte financiară, ar putea să fie. Dacă așteptați o sumă de bani, poate, nu știu, ori așteptați să vi se înapoiască o sumă de bani, da? Sau să vi se plătească un salariu, un plus, nu știu, acum e lună de vacanță, nu știu dacă se dau premie, se mai dau premie, nu știu, habar n-am, ceva de genul, da? În cazul în care voi așteptați acest dar, care ar putea să fie un dar, e posibil să aibă, să nu ajungă la voi în această lună, cel puțin. Sunt niște piedici în ceea ce privește această recompensă. Roata norocului, 10 de monede, Marea Preoteasă, interesant, și mai vreau o carte, și Rege de Spade. Măi, la unii dintre voi ar putea să fie vorba despre o sumă de bani pe care ori voi ați împrumutat-o și vi s-a promis de un an de zile, poate avem aici. Sunt 2 persoane implicate, poate. Ori vorbim despre părinții tăi, aici, ori vorbim despre mama și un frate, ori vorbim despre prieteni de-ai tăi care tu ai crezut că sunt corecți, sinceri, ai avut încredere totală în ei, pentru că aici avem 2 figuri de autoritate care par de foarte mare încredere. Și probabil că aici vorbim, pot fi și membri ai familiei tale, atenție, da? Pentru unii dintre voi este vorba despre mama și un frate sau mama și un unchi, da? Fratele mamei mă refer,
Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre fratele vostru și soția lui care este mai în vârstă sau nu știu. E vorba aici despre nucleul familiar sau o sumă mare de bani pe care vă tot ține cu vorba de un an de zile că o să vi dea înapoi și mai încă și de data asta întârzie. Surpriza e că dacă până acum ți s-a tot spus în ultimile săptămâni, ți-au spus, da, pe data cu tare, pe nu știu cât august o să-ți dau suma asta de bani înapoi, nu. Surpriza este una neplăcută, îmi vine să spun. Da, îmi pare rău, dragii mei. Pentru alții dintre voi ar putea să fie tot din punct de vedere al unui împrumut. Dacă tu ai împrumutat bani sau tu ai luat împrumut de undeva și acum ești constrâns că nu mai poți să îi dai înapoi pentru că n-ai de unde, surpriză, pentru că și roata norocului este o răsturnare de situație, da? Este o surpriză în sine și roata norocului. Probabil că, în ciuda piedicilor, dacă tu ai luat atitudine, atenție, și aici mi-e vine să spun că ai fost dus cu vorba, că îți dă banii și îți dă banii și, mă rog, sau tu ai dus cu vorba, îți dau banii și n-ai putut. Vorbim despre faptul că se răstoarnă dintr-o dată situația și dacă tu ai luat atitudine cu cel căruia sau celor doi cărora tu le-ai dat un împrumut și te-au dus cu vorba și ai luat atitudine, te-ai dus la un avocat, nu știu, ai avut tu dovezi, cum că, băi, uite, eu pot să dovedesc că le-am dat banii ăștia oamenilor ăstora. Aici vorbim despre rezolvarea acestei probleme. Se răstoarnă situația când ceilalți vor vedea că de fapt nu ai stat așa să dormi în papuci, pur și simplu să te plângi și să zici, aoleu, ce lume rea, niciodată nu o să mai dau bani împrumut. Nu, ai luat atitudine și aici îți vei recupera banii. Da? Despre asta e vorba. Pentru cei care ați luat atitudine, situația se schimbă, da? Se răstoarnă într-un fel sau altul, surpriză, chiar dacă până acum ai fost dus cu vorba, e bine, în această lună îți vei recupera sau cel puțin se va da verdictul, îți va spune avocatul, am ajuns la un tratat, da? Cu respectivii și se plătește maică sa sau, nu știu, uite, putem să dăm în judecată și să le luăm casa. Poate fi ceva de genul, dar deci vorbim de lucruri destul de drastice într-un fel sau altul, dar ce e corect, adică na. Se face justiție într-un fel sau altul, da? Cam asta e, dragii mei, ce vedem pe aici. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao!